Bună dimineața și bun găsit la BU. Sunt Sabina Iosub și vă invit să rămâneți alături de mine în următoarea jumătate de oră, căci o să discutăm foarte multe chestiuni care ne interesează atât în țară cât și la nivelul Uniunii Europene. Alături de mine este, și mă bucur să vă o prezint în această dimineață, pe Roxana Mânzatu. Este comisarul ce reprezintă România. Mulțumesc foarte mult, doamna Mânzatu, pentru prezența dumneavoastră. Bună dimineața și mă bucur să fiu la BU din nou. Este un portofoliu destul de mare pe care îl aveți, l-am mai explicat, dar o să facem asta de fiecare dată când ne întâlnim, pentru că acoperă mai multe zone, și ceea ce înseamnă drepturi sociale și tot ceea ce ar urma să se întâmple în zona competențelor. Sunt multe chestiuni pe care le aveți în vedere, dar aș începe de la ceva foarte simplu, dacă vreți. A doua săptămână de când sunteți comisar cu drepturi depline. Cum este să fiți vicepreședinte executiv al Comisiei Europene? Deja ați simțit vibrația și vă dați seama ce pregătiți. E un rol aparte în care trebuie să fii capabil să îmbraci haina europeană și să integrezi această identitate europeană în care la orice decizie te-ai gândi, trebuie să vezi cum s-ar poziționa țările nordice, cum s-ar poziționa țările estice, Mediterana. Adică acest exercițiu face diferența pentru mine ca politician, ca om venit dintr-un stat membru, ca un om care a judecat, a elaborat propuneri legislative, finanțări pentru un stat membru. Ori aici, indiferent că vorbim de competențe, de protecția lucrătorilor, de educație, de fiecare dată trebuie imediat să facem această verificare, această filtrare. Ar accepta statele membre, Consiliul, acolo unde statele membre sunt reprezentate prin miniștri, ar putea să digere o astfel de propunere legislativă. Și cam în etapa aceasta sunt, în care eu am avut, desigur, și în pregătirea audierilor numeroase întâlniri cu reprezentanții statelor membre pentru ca ceea ce urma să spun în audieri să fie cumva susținut și pragmatic posibil și din perspectiva unui potențial vot în Consiliu. Și atunci, în etapa asta sunt eu de a calibra până la urmă și ideile și tot ce vrem să facem într-un acord cu ceea ce ar putea fi susținut politic de statele membre. Pentru că Comisia propune și legiferarea efectivă, adică transformarea unei propuneri într-o lege sau o recomandare care după aceea să ajungă la statele membre, se face cu ajutorul celorlalți doi parteneri, Consiliul Uniunii Europene, unde avem reprezentanții statelor membre și interesele naționale, și Parlamentul European, unde ne și aflăm de astfel la Strasburg, unde aleșii direcția ai poporului, a popoarelor europene își spun cuvântul. Și eu în această etapă sunt, în care îmi construiesc până la urmă pentru fiecare tip de subiect poziționarea ca și Comisia Europeană în relație cu statele membre și cu Parlamentul. Ați avut deja discuții despre prioritățile acestei comisii, despre felul în care trebuie să se reașeze Comisia pe noile realități? Da. Cred că deja se vede că este un cuvânt cheie în ceea ce privește viitorul Uniunii, competitivitatea. Pentru că avem și această reașezare, i-am spus eu, a patra tranziție la nivel global, cu reașezarea politicilor economice și poziționări internaționale a unui jucător important, Statele Unite ale Americii. Pentru că avem și partea aceasta de amenințări geostrategice militare. Pentru că Europa încet, încet pierde teren pe anumite zone economice. Competitivitatea este principalul nostru obiectiv. Reindustrializarea Europei, susținerea anumitor industrii prin investiții, dar și prin forță de muncă calificată, pregătită, cu prioritate. Și evident că rolul meu, și le spun colegilor și le voi spune și astăzi de altfel în comisie, dacă vrem să fim mai competitivi în IT, în tehnologii verzi, în automotive, este necesar, dacă vrem să fim inovatori, este necesar să investim în educație, în competențe, într-o forță de muncă care să fie acolo prezentă la cererea angajatorului și care să rămână în job. Și atunci, da, competitivitate pentru Europa, industrii care să ne asigure că nu pierdem locuri de muncă și nu pierdem angajatori în defavoarea altor locații de pe această planetă. Ne dorim, bineînțeles, cifre de afaceri pentru industriile europene ca să putem oferi prosperitate oamenilor, dar rolul meu este să asigur acest combustibil esențial în relansarea competitivității Europei, calitatea pregătirii oamenilor,
resursei umane care poate să dea succes sau eșec în orice demers pe care le-am face la nivel european. Pentru că nu e vorba numai de a crește investițiile în anumite sectoare. Este nevoie și de a avea resurse umane calificate, pregătite și dornice, motivate. Sunt câteva chestiuni asupra cărora vreau să ne aplecăm în continuare, fie că vorbim despre directiva privind trainingurile și felul în care putem crește această competitivitate, dar și zona de drepturi sociale. N-aș vrea însă să ignorăm elefantul din încăpere, așa cum cred că trebuie să-l numim acum. Suntem în ziua în care aici, în Parlamentul European, s-a dezbătut tot ceea ce înseamnă influența pe care TikTok a avut-o în alegeri. Am văzut reacția Comisiei Europene venită în urmă cu puțin timp cu privire la felul în care ar trebui să se aplece și mai bine asupra acestei chestiuni. Până la urmă, ce face Comisia Europeană în acest moment în ceea ce privește un lucru care, sigur, pe noi în România ne doare? Dumneavoastră deja vorbiți de la un alt nivel, cel al Comisiei, și nu puteți să mai fiți la fel de româncă, să spunem, în abordare. Însă ce trebuie făcut astfel încât lucrul pe care l-am văzut în România să nu-l vedem replicat în alte state? Comisia se folosește de o lege nouă la nivel european, de legea serviciilor digitale, Digital Service Act, pentru a trage la răspundere, pentru a investiga și posibil trage la răspundere marile platforme online care pot influența sau pot să nu influențeze, dar pot influența negativ procese democratice, procese electorale. Și în virtutea prevederilor acestei legi a serviciilor digitale, Comisia a avut sigur o corespondență cu TikTok în repetate rânduri pe parcursul acestei toamne cu privire la modul în care aceștia își moderează conținuturile, cum respectă prevederea acestei legislații. După evenimentele din România, de asemenea, Comisia a transmis TikTok că este obligată să păstreze, să stocheze toate datele, așa încât acestea să poată fi puse la dispoziție în vederea unei potențiale investigații. Și iată că, sigur, Comisia a avut discuții și cu coordonatorii naționali responsabili pe tot ceea ce înseamnă partea aceasta de gestionare a marilor platforme, dar iată că a anunțat oficial și deschiderea unei investigații împotriva TikTok. Această investigație, evident că are etapele sale procedurale, dar totul se face în cadrul unei legislații europene care există. Și vestea bună, chiar dacă sigur, a trebuit să avem un eveniment declanșator, este că avem protecție legislativă la nivel european. Digital Service Act tocmai asta face, solicită, impune marilor platforme electronice de tipul TikTok să aibă un anumit comportament, o anumită prudență și le poate, bineînțeles, controla și sancționa dacă nu au această prudență când vine vorba de modul în care conținuturile lor influențează sau nu un proces democratic. Deci, bineînțeles, vom vedea cum se va derula această investigație, care vor fi rezultatele acestei investigații. E important să știe fiecare cetățean că nu suntem, eu știu, într-o junglă a informațiilor în care fiecare poate să folosească până la urmă aceste resurse într-o societate deschisă fără a fi tras la răspundere. Avem legislație la nivel european și legislația aceasta va fi pusă în aplicare și respectată inclusiv de către aceste mari platforme. M-am uitat în Digital Service Act tocmai pentru că am discutat aici la BU de foarte multe ori despre acest subiect și atunci când se negocia legislația, amenziile maxime posibile sunt de 6% din cifra de afaceri anuală globală a furnizorului de servicii. Maximum până acolo se poate ajunge. Să vedem în cadrul investigației, sigur, exact care este situația. Dar din punctul meu de vedere, faptul că se uită cu asemenea atenție Comisia Europeană asupra acestui subiect care pe noi în România ne-a afectat total este foarte, foarte important. Vreau să mergem mai departe cu discuția, spuneam, și către câteva lucruri din portofoliul dumneavoastră care sunt extrem de importante, hai să zicem, pentru tinerii din țară, dar și din întreaga Uniune Europeană. Ce este această directivă privind trainingurile? Directiva privind stagiile de practică, traineeships în engleză, este proiectul de lege cu care mi-am început activitatea. În prima zi am avut întâlnire cu miniștrii europeni, pentru că avem o situație la
nivel european în care, din circa 3,1 milioane tineri care au prima lor experiență formativă pe piața muncii, care fac un stagiu de practică, doar jumătate sunt plătiți pentru puțin, peste jumătate sunt plătiți pentru un astfel de stagiu de practică. Sigur, nu o să fie pentru români atât de ușor de înțeles, pentru că în România avem și legislație care specifică foarte clar că cei care fac practică sunt și remunerați. Sunt diverse tipuri de stagii de practică care sunt reglementate, de la cele oferite, eu știu, pentru a pune pe piața muncii persoanele neocupate, șomerii, până la stagiile de practică oferite în formă de învățământ profesional, dual și așa mai departe. Dar avem numeroase state membre în care aceste stagii de practică sunt folosite ca o formă de falsă angajare. Stagiile neplătite, nu doar o dată, de 2 ori, de 3 ori la același angajator, încep să ridice semne de întrebare. Practic se profită de acei Ce se întâmplă? Un stagiu ar trebui să ofere unui tânăr posibilitatea să învețe și practic și teoretic o meserie sau un domeniu de activitate, după care să obțină un loc de muncă în domeniul respectiv. Sau în unele cazuri să spunem că nu. Ori s-a constatat la nivel european și a fost și o cerință a tinerilor în conferința pentru viitorul Europei, a fost și o cerință a Parlamentului European, s-a constatat că avem sute de mii de stagiari care, repetat, sunt folosiți pentru a face joburi în companii care sunt egale cu ceea ce fac ceilalți lucrători, pe salarii și protecții clare, pe salarii plătite și protecții egale, dar ei le fac gratuit și fără a avea nicio formă de protecție, niciun drept conform vreunui contract. Și atunci, pentru a ne asigura, în principal, pentru a ne asigura că avem niște standarde minime în toate statele membre și că tinerii nu sunt astfel exploatați, că despre asta este vorba, în loc să fie încurajați, motivați, cu prima lor experiență, să se ducă către o carieră. Noi avem o fantastică, o rată a șomajului în rândul tinerilor fantastic de mare, mult mai mare decât media europeană, și atunci ne dorim ca pentru ei să oferim aceste stagii, tocmai ca să îi ancorăm, să-i atragem pe piața muncii, să le placă acea carieră, nu să îi abuzăm, eu știu, veniți să lucreze un an, 2, 3 sub formă de stagiar, dar de fapt să facă o muncă pe care compania respectivă ne-ar dori să o plătească. Și prin această directivă, printre altele, Comisia își propune să stabilească niște definiții și standarde minime în care arată ce este un stagiu de practică, cum este el diferit de un loc de muncă, cât poate să dureze, cum poate fi protejat și cum își poate cere drepturile tânăra care parcurge acel stagiu de practică. În felul acesta, sigur, ne dorim de asemenea să încurajăm accesul la stagii de practică pentru tinerii din medii vulnerabile, persoane cu dizabilități. Nu o să vedem foarte des stagiari care vin din medii sărace, persoane cu dizabilități, pentru că nici nu sunt încurajate aceste stagii de către companii, de către angajatori. Și atunci ne propunem să venim și cu instrumente și avem și fondurile europene, de a încuraja și sprijini angajatorii să ofere stagii și persoanelor, tinerilor din medii dezavantajate. Dar principala tema acestei propuneri de directivă este să evităm ca tinerii, sub un nume aparent de stagiu de practică, de fapt să fie folosiți ca forță de muncă ieftină, în felul acesta și alungându-i de pe piața muncii. Gratis, forță de muncă neplătită, da, mă scuzați, în felul acesta și alungându-i de pe traiectoria acelei cariere, pentru că până la urmă îi pierzi. Absolut, și tinerii trebuie încurajați tocmai să facă parte din aceste medii Munca speciale. se schimbă pentru ei, modelele de muncă, vedem bine, și pentru tinerii din orice categorie socială, formula, durata, zilele de lucru, câte zile lucrăm, câte ore lucrăm, cât de flexibil, lucrăm remote, lucrăm hibrid, cum facem să atragem tineri în categorii importante, gestiunea apei, rețele de apă, canalizare, gestionarea deșeurilor, transporturi. Sunt zone în care avem o criză fantastică de resursă umană. Ori acolo, sigur, nu spun că acolo avem problemele neapărat cu aceste stagii false, dar trebuie să avem, cum să zic, o calitate a acestor stagii de practică, pentru că ele reprezintă metoda de a atrage generațiile tinere în segmente în care noi avem o lipsă acută de resursă umană și această lipsă va crește. Și atunci, sigur, este o dezbatere între statele membre, nu am ajuns încă la un acord cu privire la ce trebuie să conțină această directivă. Discutăm și cu partenerii sociali, angajatorii și sindicatele. Bun, direcția este foarte clară, nu trebuie să mai existe astfel de situații deloc în ceea ce îi privește pe tineri. Dimpotrivă, trebuie încă o dată. România este un stat membru exemplar, are și legislație, are și finanțări europene pentru a susține angajatorii.
deci nu abuzează de resursa sa umană tânără. Sigur, România are și un șomaj în rândul tinerilor mărit, are nevoie de toate instrumentele, dar vrem să avem standarde minime de calitate pentru aceste stagii în toate statele membre și în toate sectoarele. Vorbim despre Uniunea Europeană, care pune la un loc foarte multe lucruri, că vorbim despre tot ceea ce înseamnă piață internă, că vorbim, iată, despre o deplasare liberă și ușoară, sau că vorbim despre o Uniune a competențelor, o nouă modalitate de a privi această mare familie, de a fi împreună. Ce înseamnă acest Union of Skills? Este o viziune pe care și președinta von der Leyen și eu și toată Comisia o avem, că este necesar să abordăm această competitivitate economică din perspectiva și de a permite mai multă mobilitate a europenilor, nu doar fizic, ci deodată cu ceea ce ei știu să facă, cu competențele lor. Și aici nu mă refer neapărat la recunoașterea diplomelor pentru diverse profesii, pentru diverse specializări, ci mă refer chiar la competențe care sunt elemente dintr-o profesie sau elemente din abilitatea de a face ceva. Până la urmă, dădeam cuiva un exemplu din construcții, chiar dacă n-ai o anumită calificare specifică sectorului construcțiilor, poate știi să faci, să execuți niște operațiuni foarte necesare în activitatea de construcții sau de montaj și totuși nu avem încă toate mecanismele ca aceste abilități să-ți fie recunoscute oficial și cu ele să te poți angaja oriunde în orice stat membru. Deci această inițiativă privind Uniunea Competențelor înseamnă, în primul rând, o recunoaștere mai facilă și vom lucra la o recunoaștere automată a competențelor în interiorul statelor membre. Noi avem criză de forță de muncă, dar pe sectoare diferite și geografic diferit, pe care chiar dacă în prezent, sigur, noi în România avem, sau în România are o abordare, cum să zic, temătoare față de ideea de migrație a forței de muncă, dar nu vorbim doar despre asta. Pentru că ne-au plecat, din păcate, foarte mulți oameni foarte buni. Este important să ne uităm în toate sensurile cum putem să gestionăm această migrație. Dacă în România sunt sectoare care, până la urmă, cresc, care au nevoie de un anumit tip de resursă umană, de ce să nu putem să ne folosim de competențe care vin din statele vecine, de exemplu? Și așa mai departe. Dar asta nu este singura parte a Uniunii Competențelor, e vorba și de nevoia noastră de a lucra pe tot ceea ce înseamnă îmbunătățirea abilităților de bază ale elevilor din învățământul primar. E nevoie de a lucra pe abilitățile digitale. Îmi doresc să transformăm ideea de abilitate, competență digitală, ca fiind parte din pachetul de abilități de bază. Dacă discutăm despre capacitatea de a citi, de a înțelege un text, de a face operațiuni matematice de bază, este în același mod, în egală măsură necesar să avem și abilități digitale. Deci competențele digitale la nivel european vor fi integrate în tot ce înseamnă pachetul de abilități de bază și trebuie și vom veni cu măsuri pentru a stimula și dezvolta aceste competențe, pentru că vedem, testele PISA ne arată o scădere, nu în anumite state membre, mă refer la nivel european, o scădere a rezultatelor obținute de elevii de 15 ani pe aceste abilități de bază în comparație cu Statele Unite ale Americii, Japonia, China, India. Ori noi nu avem cum să fim competitivi dacă generațiile ce vin, care vor avea de lucrat mult cu digital, cu tehnologii, au abilități, au competențe de bază, înțelegere, citire, abilități digitale mai slabe decât generațiile anterioare. Și aici vom lucra împreună cu statele membre, cu sistemele educaționale și cu finanțare. Pe STEM vrem să lucrăm în același pachet al Uniunii Competențelor, vrem să venim cu inițiative pentru a stimula mult formarea pe tot ce înseamnă științe, tehnologie, inginerie, matematică, cu un accent mare de a aduce cât mai mult fetele și femeile în acest domeniu de pregătire și pentru a le duce către cariere de viitor și bine plătite, bineînțeles. Învățământul profesional și tehnic, care este, știu, foarte relevant și pentru România. Ne dorim să-i dăm și o dimensiune europeană, diplomă europeană, recunoaștere europeană, alianțe ale celor care furnizează învățământ profesional și tehnic, o mai bună conectare a unităților de învățământ cu mediul de afaceri și aici vom investi din nou și fonduri europene. Cam acestea sunt câteva repere ale conceptului de Uniunea Competențelor. Voi veni cu strategia, cu comunicare în 5 martie. Face parte din prioritățile pe prima 100 de zile. Deci Comisia are câteva priorități pentru primele 3 luni, deci pentru debutul mandatului. Printre aceste priorități se numără și această viziune pe care o vom
prezenta, pe care o voi prezenta, ce înseamnă Uniunea Competențelor, cu ce inițiative, cu ce măsuri venim la nivelul Comisiei, la nivelul statelor membre, a partenerilor sociali, bineînțeles, vom lucra împreună. Dar pe aceste zone vom lucra. Care poate fi impactul în România? Se uită la noi acum și studenți români și profesori români și ei cumva trebuie să înțeleagă cam ce pregătiți, cam ce coaceți aici România, în cuptorul european și orice cum ne ajută în țara noastră și sigur în orice stat european. Sigur, trebuie să înțelegem că pe zona de educație, competența de a decide conținutul curiculei, conținutul programei rămâne la nivelul fiecărui stat membru, dar standardele și până la urmă aspirațiile comune, politice pe care statele și le propun, ele reprezintă o busolă pe care de obicei statele membre o urmează. Avem conceptul de educație, de spațiu european al educației. Și cumva, dacă ne gândim la procesul Bologna, la modul în care ne-am armonizat conținuturile și nivelul de pregătire pe învățământul universitar, s-a întâmplat voluntar, fără să avem neapărat competențe la nivel european. Tot ceea ce vom seta ca și standarde, ca și obiective, dar și resursele financiare, fondurile europene pe care le vom pune prin cadrul financiar multianual, sunt la îndemâna statelor membre pentru a le folosi, pentru a își crește calitatea actului educațional. Nu sunt la îndemână subiecte precum, de exemplu, salarizarea profesorilor sau cariera didactică. Evident că avem, dar chiar dacă avem legislație și decizie la nivelul statului membru, de la nivel european venim cu obiective, cu standarde comune către care cu toții ne propunem să ajungem și cu finanțări europene pe care le oferim. În România, prin PNRR, prin politica de coeziune, prin Fondul Social European Plus, prin Erasmus, școlile, universitățile, cadrele didactice, elevii sunt sprijiniți și cu investiții în infrastructură, echipamente, dar și cu investiții în tot ce înseamnă formarea, calificarea lor, schimbul de experiență, tehnologie, IT. Și atunci, de la nivel european, setăm și niște obiective ambițioase, pentru că, încă o dată, noi concurăm, nu noi între noi, și așa ar trebui să gândim, nu universitățile noastre între noi, nu școlile noastre între noi. Noi suntem o uniune, o comunitate care trebuie să-și vadă competitorii în vest, în est și standardele noastre comune ne ajută să ne putem poziționa mai puternic aici în Europa, să avem industrii, să avem startup-uri care își găsesc resursa umană bine pregătită aici și care își dezvoltă activitatea aici la noi acasă, pe continentul nostru. România este acasă în Europa, am spus-o mereu. Deci, da, nu intrăm peste competențele statelor membre, dar setăm obiective, avem pachete de finanțare, avem posibilitatea de a face schimburi de experiență și de a dezvolta împreună programe de studiu, de diplomă comună, alianțe ale universităților europene, care înseamnă până la urmă acces multicampus pentru studenții noștri, dincolo de faptul că sunt înrolați într-o universitate din România, pot să intre într-o universitate prin alianța în care acea universitate este membră, în multe alte campusuri și să aibă acces la mulți profesori și la multe programe de formare. Sunt multe teme pe care o să le tot discutăm aici la BU. Aveți un mandat întreg la dispoziție, așadar ani de zile în care să explicăm celor de acasă exact care sunt modificările ce vin de la nivel european pentru a-i ajuta și pentru a-i sprijini. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în această dimineață alături de mine. Vă celor de acasă vă spun să rămâneți pe Antena 3 CNN. Nu uitați că ne revedem și sâmbătă viitoare la 9:30 de minute. Cu bine și sănătoși să fim!